istorică contract în favoarea omitet și am mizat pe această temă datorită faptului că în cazul în care nu cunoști trecutul, nu ai un viitor și respectiv cred că cel mai bine am înțelege o anumită normă sau o anumită instituție în general a dreptului dacă îi cunoaștem evoluția istorică. În polemica existenței sau inexistenței a unor principii ale efectului contractului, incontestabil este principiul relativității efectelor contractului. Și respectiv justificarea acestui principiu reprezintă că natura volițională a actului impune că nimeni nu poate deveni debitor sau creditor fără voința sa, iar o situație contrară acesta ar aduce atingerea libertății persoanei. Astfel, datorită faptului că orice regulă are și excepții, contractul în favoarea unui terț este o excepție a principiului libertății contractuale. Datorită acestui fapt, evoluția sa a fost mai îngreunată pentru că a recunoaște o excepție de la un principiu este destul de dificil și a fost nevoie de mult timp pentru a ajunge la aceste concluzii. Contractul în favoarea unui terț nu a fost recunoscut întotdeauna de doctrinari și astfel dreptul privat roman stipula că această stipulație nu era recunoscută. Pobedonos menționează că în dreptul privat roman era declarată nevalabilă clauza contractului în favoarea unui terț atât cu privire la partea ce se obligă în favoarea terță, cât și cu privire la acest terț. În sistemele de drept a avut o evoluție diferită, dar totuși s-a bazat pe apariția unor litigii în instanța de judecată și respectiv în sistemul de drept anglosaxon a avut un tip de evoluție, în sistemul dreptului continental a avut tot o altă evoluție această instituție a dreptului. În sistemul de drept anglosaxon și anume în dreptul englez, ca bază principiu în contract și o doctrină pe care se bazează contractul este privacy of contract. Această doctrină are două aspecte. Prima presupune că persoana terță nu poate fi obligată la ceva printr-un contract a cărui parte nu este. Și a doua presupune că persoana terță care nu este parte la contract nu poate înainta careva pretenții de executare obligații, chiar dacă în contractul a fost încheiat cu scopul de a-i atribui careva foloase. În dreptul englez, o revoluție în acest domeniu a avut loc în 1999, când a fost adoptată legea cu privire la terțele persoane în contracte. Această lege a fost propulsată și a apărut ideile acestei legi datorită existența mai multor litigii care au avut o soluție nu chiar favorabilă persoanelor terțe și respectiv în această situație a fost creată o comisie de drept care a realizat îmbunătățirea legislației în acest domeniu și a venit cu propunerea de a promova această lege. Unul din cazurile care au determinat și care au dus și au determinat apariția acestor legi este cazul Beswick versus Beswick, prin care în cazul a fost încheiat un contract de vânzare-cumpărare a afacerii dintre un cetățean și nepotul său cu condiția achitării de către nepota unei rente anuale vânzătorului, dar după decesul lui soției. Plățile au fost achitate până la data decesului vânzătorului, dar după decesul nepotului, acesta a refuzat să-i achite văduvii. Chiar dacă în contract a fost stabilit intenția clară a părților de a institui obligația de achitare a rentei terțe persoane. Și, din păcate, Palata Lordilor a decis că nepotul nu trebuie să achite văduvii, deoarece nu este parte a contractului. Ca efect a acestuia, precum am menționat, dar și altor cazuri apărute în practica judiciară, a fost formată Comisia de Drept, care a realizat un comunicat dedicat problemelor terțelor persoane. Și principala concluzie a fost modificarea doctrinei în acest domeniu trebuie să fie realizată doar la nivel legislativ. Astfel a fost propus Comisia de Drept a propus un proiect către Parlament cu mici modificări în 11 noiembrie 1999 a fost aprobat de către regime. Astfel, în corespundere cu articolul 1 alineatul 1 al legii cu la dreptul terțelor persoane în contracte, terțul care nu este parte la contract este în drept de a cere din nume propriu executarea contractului, dacă este prevăzută expres în contract
sau dacă condițiile contract presupun pentru el obținerea unui beneficii. Deci, prin aceasta s-a determinat apariția unei prezumții, că în cazul, în dreptul ingres, s-a determinat o prezumție. În cazul în care într-un contract este instituit un beneficiu unui terț, se prezumă existența și posibilității de a înainta cerere proprie pentru executarea acestor obligații. Din această situație, dreptul de a cere în executarea în propriul de către terț a obligației are un caracter atât direct cât și indirect. Și atunci debitorului rămâne obligația de a demonstra că terțul nu are dreptul de a cere executarea obligației în folosul său. Cu privire la identitatea terțului, conform proiectului, terțul trebuie să fie determinat sau trebuia să fie determinat sau determinabil. Pe când în lege s-a lăsat loc de interpretarea unui terț neidentificat și astfel Comisia de Drept a înaintat un exemplu prin care stabilea că în cazul cumpărării de la un magazin de mobilă a unui cadou de nuntă cu livrarea la domiciliul mirilor, în cazul apariției unor defecte a acestei mobile, problema apare cine poate înainta pretenții privind la defectele depistate sau solicitarea medierea și preschimbarea mărfii. Și datorită faptului că defecții au apărut în baza contractului încheiat între magazin și cumpărător, iar terțul a fost doar stabilit în clauza de livrare. Respectiv, opinia Comisiei de Drept a Marii Britanii avea contractul în favoarea unui terț, că mirii pot cere direct executarea corespunzătoare în favoarea sa. Astfel putem menționa că în dreptul englez a fost revoluționat acest subiect în anul 1999 și ceea ce a dus la modificarea și a practicii judiciare considerabil din această etapă. În Statele Unite, deși având o influență dominantă a dreptului englez, contractul în favoarea unui terț a fost recunoscut în 1859, iarăși printr-o decizie a Curții de Apel din New York, în cazul Lawrence Fox, prin care instanța a stabilit că terța persoană are dreptul de a înainta o acțiune despre neexecutare dreptul în favoarea sa, doar dacă contractul este instituit cu drept direct în favoarea sa, iar dacă terțul apare întâmplător, acesta nu are drept din contract. Deci vedem o deosebire în ceea ce ține de ideile stabilite, având același sistem de drept, dar ideile sunt diferite. În sistemul de drept englez putea fi prezumată, adică dacă este instituit un beneficiu respectiv, este prezumat dreptul de a cere. În doctrina Statelor Unite s-a format o altă opinie că acest drept de a cere în favoarea sa de către terț trebuie să fie neapărat expres prevăzut și nu determinat. Dacă intrăm mai adânc în baza teoretică de unde a apărut această idee în această hotărâre a Curții de Apel, vedem că în unificările de practică care le realizează în Statele Unite, printre primele se determina că terțul poate avea calitatea doar de donatar sau creditor al stipulantului. Și respectiv aceasta se considera la acel moment o cea mai bună soluție. Ulterior s-a determinat că a apărut o multitudine de practici judiciare în care terțul nu se încadra în aceste două aspecte, cel de donatar și de creditor al stipulantului. Astfel, această, prin alte practici realizate, s-a determinat o lărgire a terțului în favoarea sa. O altă țară care este valabilă doctrina, încă mai este valabilă doctrina Privity of Contract, este Canada, care abia în 1992, printr-o hotărâre a Curții Supreme de Justiție, a recunoscut drepturile terților în contracte. Bine, ca excepție avem provincia Quebec și New Brunswick, care țin de dreptul continental. O abordare similară și care practic nu a fost revoluționată la moment, o avem în Australia și în Malaezia, iarăși ca influența dominației dreptului anglosaxon.
Dar în malaiezii au mers la o altă idee și respectiv, iarăși prin practica judiciară, au lărgit noțiunea de parte, ceea ce nu prea suntem de acord, dar printr-o hotărâre a Curții Supreme din Malaezia, într-un caz de accident rutier, prin care a fost pe un traseu un autoturism s-a ciocnit de un animal ce a ieșit prin gaura unui parapetului drumului, șoferul a decedat pe loc, iar pasagerul acesta a înaintat către compania ce gestiona acest tronson de drum, acțiune privind repararea prejudiciului. Și în cazul dat, Curtea Supremă a satisfăcut cererea reclamantului, invocând prejudiciul cauzat prin imprudență, dar în același timp a stabilit că la momentul când a fost achitată taxa pentru a traversa această porțiune de drum, compania ce administra acest tronson a încheiat un contract atât cu șoferul cât și cu călătorul, prin care a asigurat traversarea fără primejdie a șoferului și a călătorului. Deci, în cazul dat, nu a recunoscut călătorul ca o persoană terță, dar a stabilit acesta ca parte a contractului încheiat dintre acestea. În Noua Zeelandă a fost realizată reformarea acestui domeniu mai târziu decât Marea Britanie și mai degrabă decât în Marea Britanie, astfel în 1982, Parlamentul Noii Zeelande a adoptat legea cu privire la contract, în care în secțiunea 4 acestea se reglementează că în cazul în care în contract este o clauză cu promisiune față de o terță persoană, de a fi aduse niște foloase conform acestuia, debitorul este obligat să o execute. În cazul dreptului continental, în favoarea unui terț, ne bazăm, până la apariția unor reglementări legislative, toate aceste contracte s-au bazat pe principiul libertății contractuale și au apărut deja prin codificările, s-au implementat și s-a reglementat acest domeniu prin codificările ulterioare, care avem în Codul Civil German, în articolul 328, deci, prin care se determină contractul poate fi condiționat cu executarea terței persoane, în așa mod că terța persoană obține dreptul de a cere executarea obligațiilor. Dacă în contract nu este prevăzut, contractul este în favoarea unui terț, atunci stabilirea că terțul are dreptul de a cere conform contractului executarea în favorul lui se interpretează prin prisma scopului urmărit de preț. Este o interpretare deci mai extinsă a acestuia decât ceea ce am văzut în domeniul dreptului anglosaxon. Astfel, în Germania, de multe ori, în anii, perioada intervenției și mai târziu, acest contract a fost utilizat în scopul acoperirii unor lacune ce erau prezente în cadrul legislației cu privire la delicte. Și astfel, ca un exemplu, putem menționa un caz din anul 1930, prin care un locatar a încheiat cu o companie pârât, prin care ultima se obliga să repare aragazul. După reparația aragazului acesta a explodat, ca rezultat de neglijența a companiei reparatoare pârâtul acestui. De ridicătoarea care a fost angajată a suferit traume grave ca efect acestui accident, iar Curtea Supremă a acceptat cererea acestea și a reparat prejudiciul cauzat ca efect a neexecutării corespunzătoare condiții contracte încheiate între locatar și compania reparatoare, stabilind că scopul lui fiind încheiat și în favoarea terțului, în cazul dat fiind de ridicătoare. Da, deci foarte succint vorbesc și despre dreptul francez, prin care pentru prima dată o idee cu privire la aceasta a înaintat-o Potier, care menționa iarăși, cum avem și în dreptul anglosaxon, faptul că acesta poate fi sau cu terțul, poate fi sau creditor sau donatar. În codul lui Napoleon a preluat aceste idei, dar noi reglementări în acest domeniu îl avem în noul cod civil francez, care i-a acordat mai multe articole și respectiv și ordonanța din 10 februarie 2016. Codul civil român nu stabilea nimic, dar nimeni nu a contestat, erau prevederi speciale, deci la general nu era prevăzut, dar nu a contestat, iarăși în virtutea principiului libertății contractuale.
Și respectiv urmează, cred că a doua serie, când o să prezint în Republica Moldova, care a fost evoluția acestea, ca să nu rețin. Da, nu nimic, întrebări. Dacă nu sunt întrebări.